Stimați cetățeni, eu sunt chestor general David Sili, iar alături de mine este coordonatorul șef al Serviciului pentru Acțiuni Speciale Los Santos, Daniel Năsosu. În dimineața de 14 ianuarie, mai specific la ora 3 și 11 dimineața, dispeceratul poliției Los Santos a primit un apel care specifica faptul că în zona Grove Street s-ar fi tras focuri de armă. Unități de patrulă, însoțite de unități din cadrul Serviciului pentru Acțiuni Speciale, sub coordonarea lui agent șef principal Mosley Oswald, s-au deplasat la fața locului. Odată cu ajungerea unităților de poliție, suspectul a fost identificat și a fugit la apartamentul său situat pe strada Alta Street, zonă cunoscută și sub numele de Twinkle. Suspectul s-a baricadat înăuntrul apartamentului și a așteptat intervenția departamentului de poliție. La fața locului, unitățile de patrulă din cadrul poliției Los Santos au setat un perimetru de 2 străzi, iar ofițerii SAS s-au pregătit de intrare în apartament. În momentul intrării în apartament, ofițerii SAS au fost întâmpinați cu un schimb de focuri dintr-o armă automată de tip Kalashnikov. Trupele SAS au răspuns cu foc imediat, iar după un schimb de focuri, 2 ofițeri SAS au fost răniți și transportați ulterior la spital, împreună cu suspectul imobilizat. Suspectul urmează să fie judecat în data de 16 ianuarie la judecătoria Los Santos. Nu uitați, pentru orice fel de urgență, numărul unic 112 vă stă la dispoziție împreună cu tot departamentul poliției Los Santos. Vă mulțumim și aveți grijă de voi!